Astăzi vă voi spune câteva lucruri despre dracul de mare. Dracul de mare, Lophius piscatorius, numit și pește pescar, pește undițar, este un pește marin răpitor teleostean din familia Lophiidae, care trăiește în Oceanul Atlantic, pe coastele europene și africane, până în Golful Guinea, Marea Nordului, Marea Mediterană și mai rar în Marea Neagră. În Marea Neagră a fost găsit lângă țărmul Caucazului, Crimeei, Turciei, Bulgariei și României. Tu despre ce pești mai ai curiozități? Scrie în comentarii!